Salut și bine v-am găsit la un nou episod, al doilea episod de fapt, de Casa Mielului. Bun, deci să recapitulăm. Da, am uitat să vă spun, aici am scris M-I-E-L, miel. Aici, cum v-am zis, am pus în palete. Aici este cumva o parte dintr-o ușă. Bine, am scris cu grafiti, nu e nicio problemă. Am eliberat mielul ca să nu moară. Bine, l-am ținut și acolo puțin. Aici am pus al doilea palete. Să vedem. Aici am făcut o sticlă. Nu știu dacă se vede pe filmare, dar e o sticlă. Cred că vedeți că e o sticlă. E sticlă, e un fel de geam. Și apoi este, cum o cheamă? Lada. Aici am pus din asta, o găleată cu mâncare. Aici am pus un oblon vechi care nu l-am mai folosit de mult timp, care le-am făcut așa niște forme cu grafiti. Aici am pus ăsta ca să nu iasă afară, acest lemn. Aici am pus capacul și cam așa arată casa. Deci eu zic că arată destul de bine, nu? Adică zic și eu că până la urmă e făcută de mine și de mine și verișoara mea. Deci am spălat tabla asta, era atât de jegoasă. Foarte, deci era noroi pe aici. Trebuia să vă arătăm cât de jegoasă e. Deci era foai de mine. Am clătit-o, am spălat-o, am uscat-o. De 2 ori fiecare proces. Și da, eu zic că a ieșit destul de bine casa. Sper că vă place și vouă. Și să nu uitați să puneți o pătărică înăuntru. Da, și eu o să pun și o pătărică înăuntru. Este deja una. Practic la noi este deja una. Și sper că v-a plăcut casa noastră de miei și vă aștept la următorul episod. La revedere!